Divinitatea. Pentru că, dacă nu poți să te bazezi pe faptul că dragostea lui Dumnezeu este întotdeauna prezentă, atunci pe a cui dragoste te poți baza? Dacă Dumnezeu dă înapoi atunci când tu nu te comporți cum trebuie, nu o să facă la fel și simpli muritori? Și astfel, în momentul în care tu făgăduiești dragostea cea mai înaltă, îți recunoști, de fapt, cea mai mare frică. Pentru că primul lucru ce te îngrijorează după ce spui te iubesc este dacă ți se va răspunde la fel. Și, dacă ți se răspunde la fel, începi imediat să-ți faci griji că vei pierde dragostea pe care abia ai găsit-o. Și astfel, orice acțiune devine o reacție, apărare împotriva pierderii, așa cum începi să te aperi împotriva pierderii lui Dumnezeu. Totuși, dacă ai ști cine ești, că tu ești cea mai minunată, mai deosebită, mai splendidă ființă pe care Dumnezeu a creat-o vreodată, nu ți-ar fi niciodată frică. Pentru că cine ar putea respinge o astfel de măreție? Nici măcar Dumnezeu nu i-ar găsi defect unei astfel de ființe. Dacă tu nu știi cine ești și te subestimezi, și de unde ți-a venit ideea? Dar tu nu știi cine ești și te subestimezi. Și de unde ți-a venit ideea că ești mult mai puțin formidabil decât ești? De la singurii oameni al căror cuvânt îl accepți necondiționat, de la mama și tatăl tău. Aceștia sunt oamenii care te iubesc cel mai mult. De ce te-ar minți? Și totuși, nu ți-au spus ei că ai și defecte și calități? Nu ți-au amintit ei că ar trebui să te faci văzut, dar nu auzit? Nu te-au certat ei în momentele în care erai deosebit de vesel? Și nu te-au încurajat ei să lași deoparte visele cele mai îndrăznețe? Acestea sunt mesajele pe care le-ai primit și, deși ele nu întrunesc calitățile necesare pentru a fi de la Dumnezeu, tu le consideri ca fiind, pentru că vin de la zeii universului tău. Părinții tăi sunt aceia care te-au învățat că dragostea pune condiții. Ai simțit condițiile lor de multe ori. Și aceasta este experiența pe care tu o aduci în propriile relații de dragoste. Este de asemenea experiența pe care mi-o aduci mie. Din această experiență îți tragi tu concluziile legate de mine. În acest cadru îți rostești tu adevărul. Dumnezeu este un Dumnezeu iubitor, zici tu, dar dacă îi încalci poruncile, El te va pedepsi cu ostracizare eternă și condamnare veșnică. Nu ai fost tu oare ostracizat de către părinții tăi? N-ai suferit tu când ei te condamnau? Cum ți-ai fi putut imagina că lucrurile ar sta altfel în ceea ce mă privește? Ai uitat ce înseamnă să fii iubit necondiționat. Nu-ți mai amintești experiența dragostei lui Dumnezeu și astfel încerci să-ți imaginezi cum arată dragostea lui Dumnezeu bazându-te pe imaginea dragostei lumești. Ați proiectat rolul de părinte asupra lui Dumnezeu și astfel a apărut un Dumnezeu care judecă și recompensează sau pedepsește în funcție de ce anume simte El față de faptele voastre. Dar aceasta este o imagine simplistă a lui Dumnezeu bazată pe mitologia voastră. Nu are nicio legătură cu cine sunt eu. După ce v-ați creat un întreg sistem de gândire despre Dumnezeu bazat pe experiența umană și nu pe adevăruri spirituale, v-ați creat apoi o întreagă realitate despre dragoste. Este o realitate bazată pe frică, ce își are rădăcinile în imaginea unui Dumnezeu înfricoșător și răzbunător. Gândul care sponsorizează această idee este greșit, dar a-l nega înseamnă a vă nega întreaga teologie. Și deci, noua teologie care a înlocuit-o ar fi cu adevărat salvarea voastră, nu puteți să o acceptați, pentru că ideea unui Dumnezeu
Și deși noua tehnologie care ar înlocui ar fi cu adevărat salvarea voastră, nu puteți să o acceptați, pentru că ideea unui Dumnezeu de care nu trebuie să vă fie teamă, care nu vă va judeca și care nu are niciun motiv să vă pedepsească, este pur și simplu prea minunată pentru a putea fi însușită, fie chiar și din perspectiva celei mai mărețe concepții pe care ați putea o avea despre cine și ce este Dumnezeu. Această realitate a dragostei bazate pe frică domină experiența ta de dragoste, de fapt chiar o creează. Nu numai că te vezi primind dragostea, care este condiționată, te și vezi dând-o în același mod. Și chiar în timp ce ai rețineri și îți stabilești condițiile, o parte din tine știe că nu aceasta înseamnă dragoste adevărată. Totuși, tu pari a fi incapabil de a schimba modul în care îți dăruiești dragostea. Ai învățat să fii dur, îți spui. Și pentru nimic în lume nu ai de gând să devii iarăși vulnerabil. Adevărul este că ar trebui să o faci. Din cauza gândurilor tale greșite despre dragoste, te condamni să nu o trăiești niciodată în forma ei cea mai pură. Tot așa te condamni să nu mă cunoști așa cum sunt eu în realitate, până la un moment dat, pentru că nu vei putea să mă negi pentru totdeauna și va veni momentul reconcilierii noastre. Orice acțiune făcută de oameni se bazează pe dragoste sau frică și nu numai acelea care se referă la relațiile umane.